Ai ales o metodă contraceptivă de lungă durată, cu o eficiență de peste 99%. Medicul sau asistenta care a implantat steriletul trebuie să-ți fi spus cât timp va dura acesta și cât de repede va începe să funcționeze. Este normal să simți crampe. Acest lucru poate fi asemănător cu dureri menstruale intense, care ar trebui să se amelioreze după câteva zile. Folosirea unei sticle cu apă caldă sau administrarea de paracetamol și ibuprofen poate fi de ajutor. La clinică am vorbit despre tiparele de sângerare. Este posibil să ai unele pete ușoare după inserarea unui sterilet, ceea ce poate dura câteva săptămâni sau luni. Dacă ai un sterilet de cupru, este posibil ca menstruația să fie mai grea, mai lungă și cu mai multe crampe la început, dar acest lucru se rezolvă adesea. Dacă aveți un sterilet cu eliberare de hormoni, este normal să te pătezi sau să ai sângerări timp de 3 până la 6 luni, să ai sângerări zilnice, sângerări neregulate sau scurgeri maronii. Dar acestea ar trebui să se reducă la menstruații ușoare și regulate, pătare ocazională sau deloc. De asemenea, este posibil să aveți crampe înainte de menstruație. La clinică vom tăia firele de la spirală la 2 cm, așa că te rugăm să verifici firele la 4-6 săptămâni de la aplicare și apoi o dată pe lună sau după sângerări abundente. În poziție culcat sau ghemuită, introdu un deget în vagin. În partea de sus a vaginului ar trebui să simți colul uterin, deschiderea uterului. Se va simți mai tare decât peretele vaginal, mai moale, semănând cu vârful nasului. Ar trebui să poți atinge cu ușurință firele. Dacă nu poți, îți recomandăm să folosești prezervative sau să eviți sexul până când poziția steriletului și a firelor a fost confirmată de clinica de sănătate sexuală sau de medicul de familie. Este posibil ca steriletul să se deplaseze sau să cadă. Dacă se întâmplă acest lucru, este posibil să simți durere sau să observi fire mai lungi sau lipsă de fire sau o schimbare în tiparul de sângerare. Nu este normal să se întâmple asta fără ca tu să observi, dar este posibil, mai ales dacă ai avut și sângerări abundente. Este posibil să nu fii protejată împotriva sarcinii și este important să eviți sexul sau să folosești prezervative până la verificarea poziției steriletului. La clinică facem o examinare internă pentru a căuta firele. Uneori se folosește o ecografie pentru a confirma poziția steriletului și, ocazional, poate fi necesară o radiografie pentru a localiza steriletul. Trebuie să contactezi serviciul local de sănătate sexuală sau medicul de familie cât mai curând posibil dacă ai dureri sau sângerări în timpul actului sexual sau dureri abdominale inferioare, dacă tiparul de sângerare se înrăutățește, dacă ai o modificare a secrețiilor vaginale sau dacă ai febră sau nu te simți bine în general, dacă îți lipsesc firele sau dacă se lungesc, sau dacă simți dispozitivul în vagin, dacă ai un test de sarcină pozitiv după ce ți-a fost implantat un sterilet, trebuie să contactezi, în plus, clinica locală de sănătate sexuală, Sexual Health Clinic sau medicul de familie, GP, cât mai curând posibil, pentru recomandări. Steriletul poate fi îndepărtat într-o clinică de sănătate sexuală sau în unele cabinete de medicină de familie, GP. De cele mai multe ori, acest lucru este foarte simplu. Uneori, în cazul în care firele nu sunt vizibile, poate fi necesară utilizarea unui instrument special pentru a le extrage, iar în cazuri foarte rare, poate fi necesar un anestezic pentru a îndepărta steriletul.
Este important să nu faci sex sau să folosești o altă formă de contracepție în cele 7 zile înainte de îndepărtarea sau înlocuirea steriletului. Așa că cere Serviciului de Sănătate Sexuală, Sexual Health Service, să-ți ofere prezervative gratuite, iar dacă vrei să-ți înlocuiești steriletul, aceasta se poate face de obicei în cadrul aceleiași consultații. După îndepărtarea steriletului, vei redeveni fertilă.